La Chișinău, în cadrul conferinței naționale Promovarea ocupării forței de muncă a tinerilor cu drept la dezvoltare durabilă, a fost organizată un târg al locurilor de muncă care și-a propus să identifice oportunități de formare precum și perspective de angajare în concordanță cu nevoile pieței muncii, astfel încât tinerii să-și poată găsi de lucru imediat după absolvire. Suntem la școala profesională numărul 7, Chișinău, Maria Dragan Ciocana. Aici cu ce scop? Cu scop de a căuta un loc de muncă bine plătit și ca să ne dezvolte pe noi însuși. Dar ce meserie studiați? Electrogazosudor. Și tu? Tot, sudor. Electrogazosudor. Ce planuri aveți? Unde mergeți? Căutăm un loc de muncă pe profesie și care să ne placă bine plătiți. Tot nu mi-e clar. Deci învățământul dual înseamnă deja un loc garantat de muncă. Condiții mult mai favorabile pentru noi, pentru locul nostru de muncă. Mai favorabile decât le-ați găsit la angajatorul din învățământul dual? Ce nu v-a plăcut? Felul însuși. Felul în care vă tratează, da? Da. Explicați-ne, ce caută un tânăr meseriaș la angajare? Care e condiția numărul 1? Colectiv prietenos. Așa, un colectiv prietenos, numărul 2? Salariu bun. Decent. Și cred că cel mai principal e colectivul să fie unit și aceștia mai experimentați, să fie cu studenții mai uniți, să le dai mai multe informații, să spui secretele profesiei care... Păi secretele se fură, nu se spune. Spun oricum. Se fură una vezi și una îți spune. Eu înțeleg că voi nu sunteți tare încântați de această experiență duală, da? Mie îmi plac ofertele lor, doar trebuie noi să analizăm mai bine și care considerăm noi că e mai bună, aceea să facem alegere corectă. Noi avem diverse programe pentru a-i atrage și a-i ajuta să aleagă o specialitate și cum corect să se angajeze și mai ușor să se angajeze în câmpul muncii. Așa, dacă vorbim despre ghidarea în carieră, orientarea în carieră, 2 ani în pandemie, cam ne-au dat planurile peste cap, ce soluții, ce instrumente moderne ați găsit ca să ajungeți la absolvență? Dacă pe timpul pandemiei era totul absolut online, acum noi un pic am dezghețat, am spart gheața și facem diferite informații în școli, în licee, în colegii pentru a-i atrage, ca să vină la noi și face-to-face să discutăm și să-i ajutăm să meargă pe calea aceea corectă. Așa, care este situația cu centrele de ghidare în carieră și de acel program de care vorbea acum câțiva ani toată lumea? Cunosc elevii despre acea platformă? Eu aș spune că este exploatat nu că la maximum, dar este peste măsură. Da, la moment, dacă să facem o statistică și o analiză, copiii, într-adevăr, cunosc despre platforma Cognitron Career Planner. Accesul la această platformă o are oricine? O are oricine, absolut cât online, cât și la noi direct la direcție. Așa? Evenimentul de astăzi a trezit interesul în rândul tinerilor. Vin tinerii și dacă vin, ce caută? Dacă să luăm și să analizăm sala, că vedem foarte mulți tineri, înseamnă că este un plus. I-au trezit interesul și vin. Ce caută ei? Ce caută? Caută locuri bine plătite și atunci când nu știu cum ce profesii să aleagă și ce profesii sunt întrebate pe piața muncii, se adresează la noi. Aici, pentru asta suntem aici, ca să-i ajutăm și să-i ghidăm. Te văd minute bune aici, adresând întrebări și ascultând răspunsuri. Ce te interesează? Ce cauți? Sunt interesant de Colegiul de Inginerie, din motiv că eu consider că e un colegiu destul de ok, are toate condițiile necesare pentru a te dezvolta pe viitor și îți oferă niște condiții foarte bune. Tu ești elev? Absolvent? Da, absolvent al școlii profesionale numărul 9. Și ce ai studiat acolo? La ce meserie? Operator de introducere și prelucrarea datelor. Așa, și la Colegiul Strășeni ce ți place din programele de formare care le au? Este 2 variante acolo, mecatronică și utilaj. Da, v-am scurt ce o spus, băieți. Hai să întrebăm băieții. În cadrul Colegiului de Inginerie din Strășeni avem mecatronică și utilaj tehnologic, industrial și accesorii. Băieții de la mecatronică sunt după terminarea școlii a 12-a, după care au bacalaureatul, și la utilaj tehnologic industrial pot intra doar băieții care au școală profesională sau 11 clase.
Ce alte întrebări vă adresează vouă tinerii care vin aici la stand? Tinerii care trec pe aici ne întreabă de condițiile de cămin, de cazare, de mâncare. Și le aveți? Și le avem, căminul este, apă caldă, condiționer, poți spui că hotel de 3 stele. După care avem hrană, da, mâncare pe amiază și pe seară gratis. Parteneriat în învățământul dual aveți? Da. Da, bineînțeles. Noi avem parteneriat cu învățământ dual. Facem practică la toate aceste firme cu prelucrări mecanice, programare, executarea desenilor 2D, proiectarea și a 3D și facem alte prelucrări mecanice și electronice, programarea și alte ce este legat de mecanică. De ce ați ales voi învățământul dual? Este foarte convenabil să înveți la un învățământ dual, deoarece pe lângă ce că tu faci teorie în școală, tu automat faci practică la una dintre întreprinderile care avem colaborare. Avem bursă în școală și foarte convenabil. Adică nu faci doar teorie, dar totodată și practică, ca să poți înțelege mai bine teoria. Teoria aplicată în practică e foarte importantă. Care este sloganul învățământului dual? Învăț, muncesc, câștig în același timp. Mai mult de 3.000 de tineri și tinere în toată țara studiază deja peste 40 de profesii solicitate astăzi de investitori cu renume din Germania, Austria, Franța, Italia, România, Moldova, Rusia, SUA, Japonia, în cele mai importante sectoare ale economiei. Automotive, IT, medicină, agricultură, construcții, vitivinicol și altele. 60% din absolvenții învățământului dual sunt angajați imediat după absolvire în companii naționale și internaționale. Ești interesat? Află mai mult pe ipt.md sau pe pagina de Facebook Învățământ Dual. Înveți, muncești, câștigi! La tine acasă! Ce întreabă tinerii la stand? De ce sunt ei interesați? Ce caut? Caut un loc de muncă bine plătit și să-l facă din plăcere. Asta este unica cerință a unui tânăr meserian? E greu în perioada asta adolescentă să aprecieze exact ce vor și de asta încearcă mai multe domenii ca să aprecieze ce mi-e aproape de suflet și cu un salariu bine plătit. Ce cerințe înaintează angajatorul pentru un tânăr specialist, tânăr meserian? Dorință de a lucra și dorință de a crește profesional, doar asta. Doar asta. Cum aflați? Prin întrebări, prin discuții și cu o practică mică alături de un specialist cu o experiență. Și deja o putem simți ca persoană. Aveți experiență în învățământul dual dacă sunteți aici? Da, avem experiență de un an de zile. Am făcut școlarizări pentru câteva colegii din Sietle, colegii Ungheni, cu școlarizare și școlarizare practică după asta. Ieșit în teren, am participat la ultimul eveniment dual de la CACUL. Și cu succes, ne bucurăm că la noi în țară încă sunt tineri specialiști și tineri care doresc să se angajeze în câmpul muncii. Sunt așteptați de multe companii și recomandăm să se stabilească aici pe loc la noi în țară, că este o perspectivă foarte bună. Ce este important în învățământul dual? Dual adică? Învăț la meseria de controlor casier și am venit să-mi caut un loc de muncă pentru viitor. De ce nu ai ales să rămâi la partenerul din învățământul dual? Păi vreau să caut și alte... Și alte oportunități, alte șanse. Dar spune-mi, cum a fost instruirea practică? Un pic greu, dar ne-am descurcat. Dar vreau să caut un loc de muncă unde să mă simt confortabil și cu un colectiv bun, prietenos. Iată, tu pentru ce salariu ești gata să începi cariera? Păi, cred că de la 4.000 sus e bine. Camera de Comerț și Industrie este întotdeauna cu gândul atât la agenți economici, cât și la elevii care sunt pregătiți în cadrul agenților economici, în cadrul unităților economice, atât prin prisma formării profesionale în cadrul stagiilor de practică, cât și dacă vorbim de învățământ dual. Și în cadrul acestui târg, elevii vin de dimineață, chiar de la ora 9 deja erau aici, curioși, cu entuziasm, să facă cunoștință cu acele oferte de muncă. Avem peste 2
20 de unități economice implicate în acest târg, venite să-și prezinte ofertele de muncă, să prezinte brandul lor. Foarte frumos că au venit și cu acele dulciuri, cu surprize, cu diferite stilouri, rechizite școlare, o modalitate de atragere acestora în cadrul entităților lor. Și cu siguranță tinerii sunt curioși să vadă ce oferte le oferă acești agenți economici atractive pentru ei. Feții cunoscute, școala profesională Nisporeni la Chișinău, voi aveți doar o meserie în învățământul dual? Da, avem doar meseria de cusător și reprezentanților nu sunt aici pentru că ei deja au ales să rămână să lucreze. Cei din anul 2, absolvenții, deja s-au angajat. Anul 1 au rămas la practică pe vară la agentul economic. El este prezent aici, dar elevii nu sunt. Sunt alte meserii, sunt meseria de bucătar, operator la calculatoare, meserii pentru care am zis că să-i scoatem în lume, să-i obișnuim cu un târg al locurilor de muncă, să vadă o experiență nouă, să știe sau să învețe să caute ce vor, să se informeze, pentru că dacă sunt informați, deja sunt mai câștigați. Dacă sunt informați, stăpânesc lumea. Cei din învățământul dual mai ușor își găsesc un loc de muncă sau deja îl au, dat fiind în parteneriat, au asigurat. Care e situația cu celelalte meserii? Cât de ușor se angajează acești tineri? Din discuțiile cu absolvenții noștri îmi dau seama că ei reușesc să se angajeze. I-am invitat aici pentru o experiență, să vedem cum se descurcă și să învățăm să ceară ceea ce vor. Dar de obicei se angajează, reușesc să se angajeze pe profesia pe care... Sperie faptul că sunteți lăsați așa singuri să vă descurcați, să vă găsiți un loc de muncă sau poate ar fi mai bine să se implice instituția de învățământ? Ne descurcăm și singuri. Avem experiență, am recuperat cât timp am învățat la școală. Tu ești la care meserie? Operator pentru sport tehnic. Așa, ți-ai găsit deja un loc? Da, la Oficiul Poștal Nisporeni, operator. A fost greu? Acolo ai făcut practica? Deci da. Cum ai? Am făcut o săptămână practică, iar la urmă mi-au propus să mă angajeze, la care am acceptat. Și este foarte ușor, e repede, am deprins cunoștințe noi. Așa, tu? Eu cred că mai bine să fim lăsați singuri să luăm deciziile noastre și să vedem oportunitățile care le avem pe viitor și să alegem singuri, deoarece vom căpăta experiență în viață și cum vom proceda pe viitor. Și încă nu am găsit post de muncă, am făcut practică, dar nu m-a... Ce nu ți-a plăcut acolo? Nu cu salariul, dar unele chestii și... Condițiile, atitudinea față de voi? Și atitudinea și unele condiții, dar acum caut în alte locuri posturi de muncă și... Doar la Nisporeni te interesează sau ești gata să... Și la Chișinău și la Nisporeni caut. Și sper ca să găsesc curând. Ce salariu îi cauți tu ca să fii mulțumit și să vrei să rămâi să muncești aici în țară? Cel puțin 10-12 mii de lei. E real? Da, este real. Acest salariu este un salariu, putem să spunem chiar plus, să spunem mediu în Republica Moldova. Dar un salariu mai bun, eu consider că un meșter calificat e posibil să ridice în Moldova și 1000 de euro. Grupul țintă al evenimentului, absolvenții liceelor și gimnaziilor care doresc să stăpânească o meserie, dar și tineri sub 35 de ani care vor să urmeze o recalificare. Eu am experiență în domeniul educațional, dar doresc să mă reprofilez, adică în oarecare alt domeniu din ofertele care sunt acum pe piață. Adică sunteți cadru didactic? Da, da, am fost o perioadă de timp. La un moment doresc să mă reprofilez în alt domeniu. Ați auzit ceva despre învățământul dual? Învățământul dual, da, cunosc, evident. Adică ce avantaje are? Oferă posibilitatea de a efectua studii, totodată paralel de a lucra la compania respectivă. Adică se combină studiile cu procesul lucru. Dumneavoastră reprezentanți un angajator, sunteți în învățământul dual sau vă doriți să fiți? Ne dorim să fim.
ce știți despre această formă de învățământ? Noi acum, să vă spun drept, noi acum am aflat de mult și am hotărât să participăm și noi. Și noi interesant cum o să marg mai departe lucrul și învățământul. Și mai departe să vedem cum va fi. Da, este un lucru nou, într-adevăr. Trebuie să aveți niște condiții, aveți niște obligațiuni, niște responsabilități, ați analizat. Cum să vedem ce trebuiești pentru dânși de a... și documente, cum de aranjat, cum de angajat, cum e timpul de învățământ, cum e timpul de muncă, când se duce, când vine, asta la noi încă e nou până și de la cine o să aflați toată informația respectivă? Eu cred că de aici însă, de la organizatorul acesta de aici. Care sunt criteriile de selectare, criteriile de angajare a unui tânăr absolvent al școlii profesionale sau al unui colegiu? Criteriile noastre sunt destul de simple pentru tinerii absolvenți. Primul și cel mai de bază este dorința de a munci. Deci persoanele interesate de a se încadra în câmpul muncii cu un job stabil, cu continuitate și potențial de creștere profesională, oricând pot apela la departamentul nostru de resurse umane pentru a afla mai multe informații despre ofertele vacante. Deoarece oferta este destul de variată, putem încadra atât persoane care nu necesită o specialitate anumită, adică vorbim despre operatorii de producție care sunt persoanele de bază care creează produsul final, harnessul pe care noi îl livrăm clienților noștri, dar totodată avem și oferte interesante pentru acei elevi care într-adevăr au depus străduință, sârguință pe durata programului de studii și au ieșit nu doar cu o diplomă, dar și cu aptitudinile necesare pentru a deveni din start specialiști, gen electricieni, mecanici, operatori la procesarea datelor sau a utilajului automatizat. Să înțeleg eu că aveți o experiență în învățământul dual? Avem o colaborare de succes cu Colegiul de Inginerie din Strășeni. Preluăm în cadrul acestui program studenții doritori de a-și face stagiile de practică în cadrul organizației noastre. Cum îi selectați pe cei care aleg învățământul dual dacă participați la interviul de admitere? Deci, în principiu, noi nu avem un criteriu de selecție pentru persoanele doritoare să facă un stagiu de practică în cadrul companiei noastre. Suntem deschiși și mizăm pe criteriul de selecție care vine din partea instituției de învățământ. Deci mizăm că sunt delegații, persoanele care într-adevăr merită un stagiu în compania noastră. Una din cerințele principale, elevii cer la angajare un colectiv prietenos. Probabil vor mai multă loialitate. Care este situația reală? Cea mai importantă resursă în cadrul companiei noastre este resursa umană. Deci ține foarte mult la potențialul pe care noi îl avem și colectivul respectă un cod de etică, îl facem de bun simț. Fiecare dintre noi contribuie la acea atmosferă de colaborare armonioasă, calitativă și productivă în cadrul companiei noastre. Cât de importantă este, iată, un mediu prietenos pentru un tânăr meseriaș? Este foarte importantă. Doar într-un mediu prietenos poți să te dezvolți, poți avea aptitudine și capacitatea de a te manifesta pe deplin, fără inhibații. Deci asta este într-adevăr foarte important. Deci atunci ai și capacitatea de a însuși ceea ce ți se oferă de către companie. Ciubanu, Colegiul de Inginerie Băstrășeni, deși este tânăr pe piața educațională, dar are o experiență frumoasă în învățământul dual. Cum ați catalogat această colaborare duală și dacă a crescut și cantitativ, dar mai ales calitativ studiile? Noi din stat nu ne-am pus ca scop să avem sute sau mii, ca pe timpurile sovietice, știți cum se pregăteau mii de specialiști. Noi ne-am luat anume o virigă care au cerut un mediu de afaceri, fiindcă Colegiul de Inginerie nu a fost creat la o ambiție a lui Marin Ciobanu, deci Colegiul de Inginerie a fost creat la solicitarea companiilor care sunt rezidente. Noi am startat de prin 2013, în 2014 abia a fost aprobată hotărârea de guvern, pe atunci era doamna președinte Maia Sandu, ministru educației, și împreună cu ministrul economiei, domnul Lazar, deci am reușit la 10 decembrie
10 decembrie 2014, abia hotărât guvern. A durat adevărat mult, abia în 2018, deci noi am reușit să startăm cu prima promoție, fiindcă suntem în condițiile care suntem și de multe ori lumea s-a agită și cumva ne-au văzut ca concurență. Adică prima promoție deja în învățământ doar. Iată, noi să avem deja 3 promoții. Și dacă să vorbim despre angajabilitate, care este ea? Rata de angajare e 100%, fiindcă copiii sunt 50% se află în cadrul colegiului, unii își iau abilitățile teoretice, dar abilitățile teoretice nu sunt de pe hârtie, noi suntem foarte bine dotați, inclusiv cu suportul donatorilor și a companiilor care sunt în parteneriat cu noi. Avem peste 20 de companii și pot să zic aici că ne-au donat, deci echipament și utilaj de la sute de mii de euro, adică numai per companie. Avem, cred că, echipament de vreo jumătate de milion de euro numai din partea companiilor, fiindcă companiile multinaționale, dacă văd succes, dacă cred în astfel de proiecte, atunci nu se mai pune în discuție bani, fiindcă pentru ei este foarte important cineva să le pregătească specialiști. Forța de muncă calificată este un mecanism ca să atrage investiții. Și atât, acum, în situația în care suntem, deci pe de-o parte toate crizele prin care trecem, inclusiv creșterea galopantă a prețelor, războiul care îl avem aici la hotar cu noi, deci practic și toată lumea realizează și menționează că este practic imposibil să atragi investiții în Republica Moldova și chiar prin prisma la aceste, ce zic eu, împrejurări, deci noi reușim la moment realizăm investiții de peste 120 de milioane de euro. Deci avem în Ștefan Vodă o companie care elvețiană care construiește o fabrică și că într-o lună va fi gata la cheie de procesare și prelucrarea fructelor și legumelor. Deci asta înseamnă că nu numai că se vor deschide vreo 50 de locuri de muncă în industria prelucrătoare, dar vom avea încă sute, dacă nu mii de fermieri care știind că aici pe loc este piața de desfacere, da, în Ștefan Vodă sau din Căușeni vor veni. Adică eu îl văd în general, dacă mă întrebați bine, ca un proiect regional, adică vor beneficia de pe urma acestei fabrici mulți mai mulți fermieri, întreprinderi, dar chiar și țărani, da, el dacă știe că uite aici după colț, în oraș ai posibilitatea de realizare a producției, el deja se planifică, el deja se îndeletnicește cu agricultura. Deci va fi pe orizontală, vor fi cuprinși altele, poate sute, dacă nu mii de oameni. Eu, din tot, dacă facem o totalizare la aceste două zile, cel mai mare risc îl văd anume plecarea forței de muncă, chiar dacă este calificată și uneva trebuie să introducem chiar și în legea învățământului dual, deci responsabilitatea și din partea elevilor, din partea absolvenților, fiindcă o companie care conlucrează cu noi are cheltuieli de peste 2000 de euro, da, pentru formare, e chită nouă la zona economică liberă și la colegiu. Per elev. Da. Și la un moment dat, deci tânărul nu are nicio obligațiune, el s-a format și a luat geanta și a plecat la un job mai atractiv în străinătate. Și iată, deja foarte mulți ne-au sensibilizat, frasa tot e bine, dar noi în ultimii 3-4 ani am făcut investiții enorme, fiindcă să nu numai pur și simplu unit acolo la întreprindere și nu știu ce face. Ce ar trebui să facem? Deci trebuie să responsabilizăm tinerii. Uite, ai avut un cost, da, de exemplu, de 2000 de euro. Fii bun și lucrează pentru acești doi. Sau restituie, da, corect, ok, tu vrei să pleci, restituie acești bani, 2000 de euro și pleacă, da, dar nu poți, deci cineva investește în tine, îți dă diferite oportunități, te-a crescut, a investit timp, încă o dată spuneam, deci nu este chestia numai de bani, vorbim și de maestri care sunt implicați și maestrul ăsta la rândul lui, iarăși, sau supervisor, iar costă bani și dacă tu investești atâta o groază de bani, la un moment dat tragi linia și zici, măi, anul ăsta au fost 10, anul trecut au fost 10, dar avem numai unul sau doi. Eu mai bine mi-au 2-3 care sunt gata formați și nu pierd timpul cu... Da, și... Deci există problema asta. Ai absolvit gimnaziul sau liceul și vrei să obții o calificare recunoscută pe plan național și internațional? Te întrebi, ce cale să alegi? Fii isteț! Alege învățământul dual! Înveți și muncești în același timp, la tine acasă! Scopul acestui eveniment per general și dacă îl considerați atins? Știți, împreună cu mediul de afaceri și cu partenerii noștri la autorități publice centrale, în cazul dat Ministerul Educației și Cercetării, dorim cât mai mult să implicăm tinerii în angajabilitatea lor în cadrul companiilor. Este foarte important să dăm o prioritate acestor tineri, posibilitatea de a rămâne aici acasă. Pentru a rămâne aici acasă, pentru a lucra în companii, inclusiv cu investiții străine, este nevoie de competențe și calitate. Iată, acest eveniment de astăzi este menit sau are scop să
scoate în evidență două lucruri. Învățământul dual, care este o formă de alternativă de pregătire a cadrelor și, cum s-ar zice la noi, practica bate gramatica în cadrul companiei. Și doi, să arătăm oportunități acestor tineri că se poate și acasă, de găsit un loc de muncă bine plătit. Te vedeți ce avem târgul locului de muncă, oportunități care le oferă companiile locale. În acest sens, sper eu ca această platformă nouă creată să fie de bun augur, iar partenerii noștri de dezvoltare, cum ar fi cei din Germania, Austria și Elveția, să vadă că ne pot ajuta, iar programele care vor veni ulterior, odată cu declararea Republicii Moldova ca, sau aprobarea statutului nostru de candidat, să le avem de reimplementat cu oamenii din Republica Moldova, dar nu din alte țări. Aici am întâlnit angajatori interesați de învățământul dual, dar care nu au informație. Ce ar trebui un angajator care își dorește un parteneriat dual să facă? Primii trei pași. Primii trei pași, primul, să sună la Camera de Comerț și Industrie. Doi, să contacteze școala profesională care este în preajma sau în regiunea unde activează această companie. Și trei, să semneze un parteneriat dual între ei. Este foarte important ca acești trei pași să fie făcuți, astfel încât să putem ulterior, în comanda de stat, să planificăm acel număr de tineri care să facă studiile, dar și să-și facă partea practică în cadrul companiei. Este foarte important acest lucru, iar pe viitor, împreună inclusiv cu dumneavoastră, să promovăm cât mai mult această formă de alternativă de pregătire a cadrelor pentru economia națională. De ce ar trebui un angajator sau un agent economic să-și dorească să intre într-un parteneriat dual? Mai întâi de toate, pentru că el își alege în primul rând cel care îl vede pe tânăr, poate să-i aleagă pe cei mai buni și să-i lese în cadrul companiei pe cei care corespund într-adevăr politicii de cadre în cadrul companiei date. Mai întâi de toate, având în vedere că ei sunt tineri, de la 16 ani, să-i modeleze, să-i formeze în tocmai cum îi trebuie companiei și la cerințele și standardele pe care le are această companie. Acestea sunt avantaje competitive, să numesc așa, pentru companie. Și aceasta dă un rezultat. Legea cu privire la învățământul dual le mai aduce niște beneficii angajatorilor? Este, da, într-adevăr, un rezultat a discuțiilor de mai mulți ani de zile dintre Camera de Comerț și Industrie și Guvernul Republicii Moldova, astfel încât guvernul să poată compensa până la 50% din costurile eligibile a companiilor pentru pregătirea acestor cadre. Deci legislația în vigoare nu permite să menținem în cadrul companiei, să putem obliga tânărul după absolvire să rămână în cadrul companiei. El poate să plece și în altă companie, dar odată bine fiind pregătit, se poate angaja în orice companie din Republica Moldova, cu competențe reale, cu profesionalism superior și în acest sens statul susține și facilitează companiile care pregătesc aceste cadre. Din păcate, în ultimii ani, statul pregătește meseriași pentru alte țări, pentru că nu îi motivează sau nu îi condiționează să rămână, să zicem, nu la întreprinderea X, să rămână în țară, după absolvire, un an, doi, trei. Este un drept constituțional a oricărei, iată noi cu dumneavoastră am făcut studiile. Statul nu poate. Atunci când am învățat noi cu dumneavoastră era Uniunea Sovietică, ne putea obliga. Trei ani, tânărul specialist trebuia să lucreze. Dar acum, deci Constituția noastră nu permite obligativitate. Sunt diferite forme, inclusiv până la returnarea, deci costurilor investiției statului în acest tânăr, sunt și această oportunitate, dar sperăm noi, eu sunt sigur, odată cu investiții masive străine, unde nivelul de salarizare, nivelul de viață se crește, tinerii noștri vor sta acasă, vor munci aici și vor duce plus valoare țării noastre. Doamne ajută! Cu Doamne ajută! Elevii prezenți la eveniment au optat pentru instituții care dezvoltă și promovează educația de calitate, oferă un învățământ orientat pe valori, șanse pentru dezvoltarea abilităților de integrare în societate, dar și pentru angajatori aflați în parteneriate duale, care garantează un mediu prietenos, condiții de muncă moderne și salarii motivante. Ești pasionat de automobile? Ți-ai dorit să începi o carieră profesională în industria auto? Una din cele mai dinamice, interesante și bine plătite în lume? Dar cum să ajungi acolo dacă abia ai absolvit gimnaziul sau liceul și încă nu ai o profesie? Învățământul dual îți oferă această posibilitate. 30% din timpul de studii îl petreci în clasă, iar 70% înveți muncind într-o companie.
modernă, cu cele mai noi tehnologii și utilaje, cu un colectiv tânăr și ambițios, cu investitori din țări cu renume în industria auto. În plus, vei putea beneficia de bursă, salariu de ucenic, cămin, asigurare medicală și socială. Află mai multe pe ipt.md sau pe pagina de Facebook Învățământul Dual. Înveți, muncești, câștigi!